Bună sunt și astăzi am venit cu un nou gameplay de Happy Wheels. Și acum să trecem la treabă. Primul 5 stele, cred că e frumos. Ia să vedem. Ia să vedem. Dacă trecem de prima de... Mama, am trecut din prima la ok. Mișto. Iha. Mamă, mă dă înapoi, mă dă înapoi, mă dă înapoi. Aoleu. Este. Și acum înapoi, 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 înapoi. Era să-mi intre aia în fund. Haide, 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 treci, mă, așa. PDP. Mi-a intrat în gât, mi-a intrat în gât. Să mor. Dă-n jos, așa. Așa. Du-te, mă, în jos. Așa. Gata, mi-a ieșit capul. Așa. 15 FPS-uri, înainte aveam 20. Yeah, man! Acum e partea mea ușoară. Haide! Iarăși mi-a intrat aia în gât. În cap de... în gât. Haide! Haide! Serios? 17 FPS-uri. Urât. Așa se face. Acum ne ridicăm. Fac. Sunt bun. Ceapă-ți, doar. Este 71 de secunde. Urât. Dar mereu. Da, măcar am... Da, mă. Ia. Haide! Mă, mi s-a rupt ăla! Ce mișto! Sus! Mă, am trecut peste ăla, ce mișto! 22 de frame-uri pe secundă! Mama, a sărit! Harpon! Mă, am ieșit pe dedesubt! Am ieșit prin el! Trebuie să mai am niște bani. Nu mai. Și în 11 secunde, frate. Parcurs. Opa. Possible. Opa. Să fie possible dacă e un ăla acolo sus. Uite, nu mai... Opa. Mi s-a tăiat particica cu particica din partea corpului. Au! Corul meu! Au! Ia să vedem unde mă duce. Opa! Gât! Nu-i dau superbă. Până nu termină. Nu-i dau superbă. O fi opa! O fie bun, frumos, cum o fi. Eu nu-i dau superbă până nu termin. Hai sărita din spate. Vai, asta nu pot să-l fac. Ia, YouTuber
Vengeance. Mi-a zburat capul. Dar numai ceva. Cred că știu cum. Ah, fuck. Yes, zbor. Dar nu prea mult. Frate, nu pot să-l trec. Este! Zboară, puiule! Zboară! O, da. Este, man! Au. Este! Stai, unde mi-ai? Ah, gata. Ieșim. L-am pe ăsta. Asta e ăsta aici. Cât de frame-uri! Bă, dar nu se întâmplă nimic la levelul ăsta. Brickless. O, da. Îmi plac astea. Dar nu spre mâine, îmi plac. E, ce n-apucă? Haide, pune-te. Haide. Ia bila. Ia bila. De ce nu se prinde? Da, cum mă fac avent. Mă. You. Haide, mă, dă-ți drumul și zboară. Da, și fac alt level, că am filmat 8 minute. Fac acest level și pe aceea, ok. Oba, scuze. Haide! Ia bano! Ia bano! Haide! Haide! De ce nu te duci? Așa! Hai! Nu mă pricep la chestiile astea. Este. Da, și cu asta o să închei acest videoclip. Eu am fost Dani de la Dani Constantinescu. Eu am fost... Ba.